caiet e un caiet cum e caietul ăla de acolo, da? Deci, Da. bun, deci am lămurit ce e un caiet, da? Acum, sarcinile. Ce sarcine? Sarcine e atunci când o femeie rămâne însărcinată, când aia îi zice sarcină, când doar nu rămâne un bărbat însărcinat ca filmul la cu Arnold, nu mai știi, mă? Da, puta mea, ui. Da, n-ai dreptate. Da. Caietul e caiet, sarcinile sunt sarcini, dar caietul de sarcini e cu totul altceva. E ce? Cum nu știi? Nu prea, nu. Păi, asta e grav. Da. Dar aș vrea să văd și registrul de casă. Registrul de casă? Da. Și eu aș vrea să-l văd, da. Păi, hai să-l vedem amândoi. Deci, hai să-l vedem amândoi. A zis registrul de casă. Da, unde e? E în casă, că dacă e de casă, unde poate fi decât în casă? E. Aha. Mă, tu mă iei la mișto sau te duce capul? Nu. Eu zic să mergeți pe varianta 2. Termină, mă, și tu, mă. De ce, mă? Arată omului registrul de casă. Chiar m-a făcut curios, vreau să-l văd. Am o veste proastă. Registrul de casă, el nu mai e. A plecat. A plecat. Da, e acum e registrul de oraș și a plecat la... Unde? A plecat? Și nu știu, că eu nu știu, nu l-am întrebat. Da. Hai că ne lungim cam mult. Deci să mor eu dacă știu, nici măcar nu știu cum arată un E registru de casă. obligatoriu să-l ai. Eu știu, îl sun pe fratele Bobiță care e patronul, poate știe el. Nu suna pe nimeni. Eu n-am venit aici să stau de vorbă cu patronul. Pe urmă se subînțelege că vreau șpăgi, da? Am venit să stau de vorbă cu angajatul care văd că ești tu. Bine, da? Nu termină, mă, ce... Bă, Fericire, la ce m-a ajuns de când a venit domnul inspector, numai așa m-a ajuns, Ce, mă. mă, nu e așa? Da, mă, Fericire, dar puteți să mai lași pe mine mai moale, că nu sunt ghiți. Deci, dacă nu aveți nici registru de casă, pot să presupun că ai să faci evaziune fiscală, da? Și trebuie să vă dau o amendă între 20 și 50 de mii de lei. Mai bine vă dau un rinichet, mai ieftin. Nu că... Dă-i mă la gură, trebuie să pe Bobița acum. Bobiță! Da. Da. Păi, și de unde să am eu ca e de sarcini și ce zici tu acum? Bă, dar ți-am zis să nu mă deranjezi, lasă-mă în pace că am și eu treabă aici. Uite că am dat de Madonna și stau la coadă să iau autograf. Da. Bă, boule, vezi că e în sertar acolo, de unde țin eu banii la teșgheata aia bani și dă-i scapă de milocul ăla, că nu e treaba mea. Și nu mă mai suna că te omor și ți-am zis eu ție. Da, ce să-i faci? Angajații care, de fiecare dată când plec de acolo, ei, nu merge creierul, ce să faci? Sclavii mei care proști, vai mama lor, dar s-a rezolvat între timp. Dați-mi voi așa ca o idee, ca o părere așa, zodia, crab, caras, adică pești? Cum ți-ai dat seama? Pe apă, adică pe mapă, nu? Luăm și noi o tărie să ne mai dezdegăm limbile, să ne mai uităm și noi ochii în ochi, să mai vorbim una alta. Dar cum pot să beau alcool, că doar sunt cu mașina, n-ai văzut? Dar două dracu de mașină, că vorbim de ea de când ne-am văzut numai mașină. Uitați ce mașina de stăpânește nouă viețile. Se rezolvă cu mașină. Mă duc să iau un lichior, are ăștia un lichior de zmeuric aici, ceva senzațional. Pe cuvântul meu, deci n-ai băut de când ești. E o combinație așa, e finuț rău de tot, te duce într-o altă poveste. Imediat mă întorc. Fac regina, să știi. Maxim de jumătate de oră. Bine, vezi ce faci, papa. Ia uite culoare. Deci asta e nu că e roz, e ceva așa, movaliu, e smeurică din Codrii Văsiei de aici. Acum avem amândoi alcool, noroc și sănătate. Ce ochi ai pe cuvântul meu, dacă... Aranjez? Niculă, deci aveam nevoie de tine ca de COVID. Da. Deci, eu zic să lăsăm
caiete, sarcini, toate prostiile astea și să ne înțelegem cumva, a? Cum? O, pe așa. A? Ce-i cu ăștia? Îmi iau semințe? A? Ha! Ce faci tu mie? Ia uite ea! A? Mi se pare mie sau asta e mită? Nu, ești pagă. Bă, fericire, termină-mă, ce șpagă, mă, vezi, mă, dă Ești perea pagă, ta! mă, ce vina mea că vorbiți voi tare. Ești pagă. Deci, dacă tot ai auzit, voi asculta și ce am să vă spun, da? Da. Eu sunt incoruptibil, da? Și încetați cu de-astea că nu o să țină la mine, da? Dar nu-i păcat de... Are ce faceți, bagavonților? Ce să... Dorile, adu și mie o bere, dar trece-o cu caiet, că să moară civilan dacă am vreun ban. Deci te rog eu frumos, lasă-mă în pace, du-te și ia singur, și așa nu mă înțeleg cu ăsta, da? Adu și mie una, Jerry. Ăsta? Da. Așa am ajuns să-mi spui ăsta? Eu care sunt dita mai inspector, îmi spui ăsta? Bă, scuze, inspectorul ăsta, îmi cer scuze, n-am vrut. Deci chiar... Inspectorul ăsta care nu ia șpagă, băi, Dorele, asta vrei tu să zici. Da, eu n-am... Cine nu ia șpagă, mă? Ăsta, mă, te roagă Dorel cu bani și nu vrea să ia, că mă-i refuză. E așa prostie, nu? Da. Hai că m-am enervat, gata. Îmi pare rău, dar trebuie să vă dau amendă. Stați așa, dar de ce să-mi dați mie amendă când a făcut ăsta, v-a făcut prost, nu eu? Păi nu e așa, mă, adică vreau omul ăsta să-ți dea niște bani și tu nu iei, dar ce ești vreun elvețian? Da, nu vezi, bă, că e român, că vorbește românești? Păi și atunci de ce nu iei, mă, nene? Vă rog să-mi prezentați cuiul. Oh, Uiu? nu am înțeles. Ăla ce mai e? Cuiul. Adică să te dezbraci, nebunule, asta... Mă, adică, deci fiți atât, dacă s-a ajuns la chestii de-astea, mie nu-mi convine, da? Bă, fii atent aici. Ia vezi că nici mie nu convine. Noi aici, noi nu vorbim cu de-astea aici pe la Librisa, da? Nu arătăm cuiul unul la altul, cum zici tu aici. Noi aici fiecare arată cuiul la femeia lui, da? Ia vezi, te trecut aici. Maxim la alții. N-am înțeles. Dar nevestele lui alții, bă, adică mă înțelegi bine, asta dacă Eu te ține. vorbeam de cuiul firmei. Bă, taci mă din gură, n-auzi? Ce dracu e aia? Da, chiar ce... Cuiul firmei. Nu înțeleg cum te lasă aici responsabil cu firma când habar n-ai niște noțiuni elementare. Cai de sarcini, registru de casă, cui, Dacă te întreb de casă de marca, știi măcar cum arată? Da, am avut, dar era mare, n-avea loc pe bar și am urcat-o în pod. Aha, mă gândeam eu. Văd că aici să bea pe datorie. Da. Care e problema? Dacă are lumea bani, ce trebuie? Moară de poftă și de sete? Ce are dacă bem pe datorie? Muriți de sete. Dacă vă e sete, beți apă, băi! Bă, ce a făcut ăsta, mă? M-a comentat? Un pic te-a comentat, da. Bă, chiar așa? Da, dacă zic. Fericele, lasă scandalul, stai la un loc. Stai. Aceea asta o amenințare? Când trece amenințare, e așa un fel de cartonaj galben, prost. Aha, nu, asta e clar amenințare, da? Nu e, bă, ia vezi că te pași un cartonaj roșu. Nu, cum îți permiți să vorbești așa? Fericele, deci fără scandal în Cârciubă, te rog eu frumos. Și dumneata, nu mai vorbi, domne. De ce nu taci? De ce să tac, domne? Da, îți place să vorbești? Pe dacă îți place așa să vorbești, hai mă afară cu mine să vorbim amândoi. Haide mă să ne prietenim, să ne cunoaștem mai bine, că nu prea îmi place fața ta și vreau să știu de ce. Deci eu vă zic să stați aceea, că el afară nu prea vorbește. Nu-mi pare rău că s-a ajuns aici, poate că m-am grăbit, dar hai să ne liniștim, adică e... Bă, fii atent aici. Dorele, vezi că am plecat. Trecem pe caietul de sarcini. Da, bravo. Glumește. Iertați-mă că mă interpun și eu așa, că mai schimbat subiectul. Da. Da, ce școală trebuie să faci ca să te faci și inspector ca tine? De ce? Mă gândesc eu la variante, că n-am nimic de lucru acum, nu bag nimic. Păi, ce să zic, depinde de poziție, la unele merge și numai cu liceu. Aoleu, trebuie liceu? Da, trebuie, dar să știi că salariul nu e prea mare. Dă-l dracu de salariu, pe ce eu stau în salariu? Nu? Nu! Adică planul meu e cum ar veni, mă fac inspector și muncesc pe degeaba. Pe degeaba? Nu cred că e un plan bun. Cum dracu să muncesc pe degeaba? Muncesc pe o șpagă din asta, pe 5 ani, e prost? Cum adică să muncesc pe degeaba? Ia vă... Hai, mă. Foaie. Casino, frate, mă. Ce-a pățit, mă? Ce a să... A dormit la masă, mă, ca ăia mici.
așa bine, dar unde e camera? În spate acolo. Haide, haide, mă. Dă-te așa, stă. Dorel, ajută-mă, mă. Haide, mă. Pune 17 roșu și 9, 3. Pune la ruletă, toți bani. Hai, mă, ușor, ușor. Hai, ușor. Hai, mă. Banii pe roșu, pune și pe 3 și pe 10. Bă, cum a ajuns pe halul ăsta, mă? Ce-a pățit? Nu știu, mă, deci vorbeam acolo, stăteam la masă toți și a căzut capul pe masă și a început să spore. A dormit, nu. Și cu mașina ce s-a întâmplat? Deocamdată nimic. Așteptăm pe cineva de la Dritu, zicea. Păi da, că dă 10 lei, mă, că ți-am auzit pe fractul acasă, trebuie să bagați. Te rog eu frumos, dă 10 lei, că eu nu mai am gaz, trebuie să bagați ca să pot să merg. Gata, mă, imediat, da, așa. Și vi s-a stricat mașina aici la noi? Da. E mașina aia roșie de pe stradă cu primăria? Ia aia, aia e. Nasol. Mamă, deci fiată mie să nimeni de aici. Cine umbla mâna cu ea? Banceanii, fiate, tu ai luat bani. Cine mă nebunule, ce ești nebun la cap? Ia vină mă cu altă pentru că nu mai e ce bani acolo. Ia mă cu ea. Ia te geani, uite cu la mine. Ca ți era acertarul ăsta și tu i-ai luat, pune banii la loc, ai tăi cu ea. Sufletul meu pierde, ești nebun la cap, eu am fost cu tine de când am dat în bar. Ce ai? Ia, uite că a plecat inspectorul ăla, ți-a luat banii, mă, nebunule. Mai, Fai de capul ce tarsă la bă, și cum era el prințesă, că nu e amită, că maca, vrăgeal. Ia stai, mă, cine? Inspectorul care era aici, mă, nebunule. Dorele, ți-am adus cadou. Ce faci, domnișoară, și tu ești aici? Bă, voi știați că ăștia doi sunt pe mână? e, da? Noi doi? Da, ce te mireșă? Mirela, eu zic să recunoaștem tot că nu scăpăm tefer de aici. Știi ce mână grea are asta? Ia zile, mă, ce mi-ai zis și mie. Ce să zic, am auzit că la voi aici în bar e unul obiță, gras și deștept și unul mai slab și bătut în cap. Eu, stai, mă, ce-am mai făcut în cap, mă? Da, Ardiles ne-a dat pontul. Îl cunosc mai de mult, am lucrat împreună. Ați lucrat la combinații și la vagabonțel de-astea, nu? Da. Domnișoară, toată treaba asta cu mașina e o manevră, e o combinație? Da, mașina nu are nimic. Numai un cablu nu e pus cum trebuie, eu l-am scos, dar se face în 2 secunde. Ia zi, mă, care era planul? E simplu, ea trebuia să-l atragă pe pupiță din bar, iar eu să mă dau inspector și să vă fur banii. Mai că ghinion, ba, că ai stat fără să pieticat de mine, prostul care l-aștepta să-mi capțezi, că mai ne luam mai devreme, prostul, înțelegi? Și din palma a spus tot. Ce să fac dacă nu rezist la bătaie? Ce? Băi, știi ce făceai la acum? Se ducea timp de timp să întâlnească cu domnișoara la mașină să care amândoi împreună, mă. Mamă, să vezi ce omor îți dau. Cine mă ceamă? Stai, mă, hai la prinde, dorele, că am aranjat eu bine. Ia uite și bani. Bani și... Mulțumesc. Da, bravo, Cunzunu, mulțumesc. Și voi știți că sunteți prieteni cu Ardile și el va da pontul? Tot el a făcut și planul, da. Eu cred că nu sunteți așa pe prieteni, și de ce? Ah. Când am venit încoace, l-am văzut cumva fura roțile de la mașină și bateria, deci mașina e chiar acum. Nu mai e. Alderatul s-a răzbunat, adevărul e că aveam o datorie mai veche la el. Mai mult ca sigur, dar oricum o să fie greu să ajungeți pe jos la Slobosia. Greu, rău de tot. Și desculți și închiloți. Cum adică descurci și închiluți? Eu nu știu că asta e răzbunarea mea, că la ce mi-ai făcut tu mie asta, bine. Mai ales... Nu, ea nu, tu nu, cu tine n-ar nimic, eu nu fac nasoale la femei, nu. Mersi. Aha. Ai auzit? Inspectore. Da, jos textila. Hai! Hai. Aha. मुश्किल कहता है अब तो जीना बिन तेरी याद तेरे बाद
मुश्किल कहता है अब तो जीना बिन तेरे, तेरी